Ești ca și cum ești la private jet aici. Wow, dar vezi că arată super nou avionul. Deci, după cum spuneam, este cam cel mai mic avion cu care am zburat. La preț de autobuz am primit toate aceste condiții. Ia ce armată, ia uite. Soldații aici, uite. Aici nu se intră așa, uite ce mitraliere au. Șansa face că drumurile sunt închise, fiind în perioada Paștelui. Am plecat din Guatemala City, unde era totuși mai ok. Aici e problema că se și inundă, nu? Dar nu înțeleg, noi trebuie să ajungem într-un loc, dar nu înțeleg cum ajungem. Mamă, deci s-a inundat acolo. Vor fi 42 de grade sau ceva de genul. Și au zis că maximul e 57. Ăsta e trotuarul pe care trebuie să mergem și molozul prin care trebuie să trecem. Investiții făcute fără cap, deci practic trotuarul de aici e parte din lac. Salutare, oameni buni și frumoși! Suntem acum în Guatemala City și ne pregătim să mergem înspre Flores, respectiv o să mergem să vizităm ruinele maiașe. Acum ne pregătim să părăsim stațiunea. Stațiune care, după cum prea bine vedeți, este la fel de pustie ca și în vlogul pe care vi l-am arătat anterior. Așa că, deci acum noi suntem în Vinerea Mare, de fapt nu e sâmbătă, scuze, deja am și uitat, este sâmbătă astăzi, sâmbătă dinaintea Paștelui. Și deci aici de aceea oamenii sărbătoresc cu multă liniște și pace, cam așa se întâmplă. Sau la mall la mâncătorie. Da, exact. Da, dar aici unde suntem noi cazați, respectiv în zona 10, v-am explicat că asta e cumva cea mai sigură zonă dacă veniți în Guatemala City, e pustiu, deci e de bine. Dacă nu ne-ați cunoscut până acum și ați aterizat prima oară pe acest vlog, sunt Alex aici alături de Iasmin, suntem în minunata aventură Un an cu un ghiozdan și ce vă îndemnăm noi să faceți preventiv este să lăsați un like și un subscribe, pentru că noi facem tot posibilul să vă arătăm niște vloguri super autentice, super reale și care noi zicem că o să vă aducă o stare de bine. Așa că vom arăta cum este călătoria cu avionul până în Flores, cam care e treaba pe acolo, deci va fi un vlog în două orașe, să mă exprim așa. Hai să-i dăm drum! Aeroportul arată puțin așa în depresie spre mizerie, dar na, își face treaba. Așa a zis la izquierda, că trebuie să mergem la stânga, pe naționale, pe internaționale, nu se mai înțelege nimic. Pe aici pietrele astea sunt cam vraiște. Nu mai vede. Da, e. Ca experiență de călătorie până în momentul de față, noi suntem cu compania TAG, care este un low cost, însă să știți că a fost foarte ok, adică am avut și ceva bagaje extra, nu ne-au pus foarte mult să le deschidem. Aveam cu 2 kg în plus ceva de genul. Da, da, deci ne-a lăsat cu 2 kg în plus, pe aici am ajuns foarte ok, ne-au dat și locuri unul lângă altul, deci compania TAG s-a dovedit ca fiind una în regulă și am ajuns în sala de așteptare unde e pustianul, n-ai nimic pe aici. N-ai absolut nimic. Ce cafenea, că nu, ai un singur aparat unde poți să ții chestii pe aici și cam aia e. Iasmin mă întreabă de ce ne-am grăbit, că dacă mi-amintesc eu bine înainte de a pleca de acasă, cineva spunea că... Păi mi-era frică, pentru că n-am făcut poate poți să mai ieși. La Wiz, dacă nu faci check-in, nu știi ce se întâmplă. Păi nu mai ieși, că după aia treci iar prin control. Te duci tu. Anyway, deci până acum e bine, ne place pe aici, dar... E prea bine până acum. E prea bine. Deci orașul era pustiu, dar și pe aici. Deci, fraților, oamenii ăștia când sunt în sărbătoare, sunt în sărbătoare. Adică nimeni nu circulă, e pustiu peste tot. Ne îndreptăm spre cel mai mic avion cu care am zburat până acum. E un ATR ăsta prăpădit. Și sunt... Da, e foarte mic, e așa și practic este și singura cursă, cred că, care va decula. Suntem noi și nimeni. Mamă, e de copii. Da, zice Iasmin că este un avion baby. Iasmin, n-ai zburat cu rutele interne, Tarom. Sunt aceleași tipuri de avioane. Ai senzația un avion privat acum, să știi. Ești ca și cum ești la private jet aici, da? Alo! Dar vezi că e nou, arată ca nou, oricum. Hola, señor. Buenas. Da, bună seara. Wow, dar vezi că arată super nou avionul. O fi el așa, baby, și... Nu există, de-aia mi-a dat A și C. Am înțeles. Mă și miram de ce n-am avea locuri unul lângă altul. Deci îți place cum ești aici la private jet, a? Deci, după cum spuneam, este cam cel mai mic avion cu care am zburat. Este un ATR din ăsta, cum este și pe la Tarom, pe cursele locale. De fapt, noi asta facem, zburăm local, da? Din Guatemala City în Flores. Și este și mega liber, adică cred că suntem cu cam jumătate de avion o să fim în cursa asta. Și asta ne bucură. E relaxant de dreptul, nu? E fain. Însoțitoarea de bord, că este avionul foarte nou și mi-am mai dat seama după cataramele astea de aici, uitați-le, sunt nefolosite. N-am mai zburat în viața mea cu un avion atât de nou. Se vede pe ele că sunt nou-nouțe centurile. Foarte tare!
Facem aici prima, să sperăm că nu e chiar prima tură de zbor și că funcționează, i s-a făcut rodajul înainte. Dar e bine, toată lumea are o stare de bine, asta e clar. Deci țineți-vă bine, avem vestea zilei, am primit și apă și eu mi-am luat și un Pepsi Zero, inclus în preț, băi, oamenilor. Deci companie low cost, ne zboară cu un avion nou-nouț și a zis că prețul a fost cât? Adică a fost cât prețul de... Cred că $70. Cam atâta era și autobuzul. Deci cam la prețul de autobuz am primit toate aceste condiții. Trebuie să vă documentăm aceste lucruri, nu suntem sponsorizați, nu ne primește... Au fost și de treabă cu bagajul. Fugi de treabă cu bagajul. Deci e o companie aici în Guatemala care merită toți banii, frate. Toți banii, să-ți dea și ei așa o băutură gratuită. Gheață. Bine, dacă era să mă câștige total, îmi dădeau și mie o bere la acum. Da, din astea, soft drinks, cum ar veni. Da, deci foarte tare. Documentăm în continuare toată experiența de până aici, ceea ce ne place. Avionul se mișcă bine, cu deculatul a fost un pic mai zbălângăit, dar s-a reglat. Acum suntem bine. Cred că nu mai avem mult și aterizăm. Stați așa că ne râdem aici. Că și-a amintit Iasmin, zi ce ți-ai. Deci era o perioadă în care mi era mie rău și trebuia să-mi iau, înainte de zbor, mă simțeam cam nasol și am vrut să iau o pastilă din asta de greață pentru rău de mișcare și așa. Și am cerut, cred că de la Wizz Air, nu? Da. Sau dacă nu era de la Wizz Air. Hai să zicem de la o companie low cost. Am cerut un pahar cu apă pentru am luat pastila, am argumentat și a trebuit să vină cineva ca să verifice dacă eu chiar iau pastila și am o pastilă cu care se iau apă, altfel nu mi-ar fi dat. Vă dați seama, ceream așa ca nesimțită apă și nu aveam pastila. Da, adică gen, n-ai cumpărat o apă, ci un pahar. Cert un pahar, da, dar mă gândeam că de aia sunt însoțitorii, adică dacă ți-e rău și vrei să iei o pastilă, îți zice, băi, nu vă dăm pastila, dar trebuie să-ți cumperi niște apă, cu ce o bei, știi? Păi da, exact asta era problema. De fapt, problema e alta, că tu ai cerut apa înainte de a decola și înainte de a se deschide serviciul de servire. Înțelegi? Deci nu eram... Așezaserăm, dar tu poți oricând să faci cerere către... Da, ați înțeles. Tu crezi că dacă ceream în timp ce era serviciu, spunea că îmi dă gratis? Nu, aceeași chestie. Așa că pare că cobor dintr-un avion privat. Of, nu mai pot de cald. A? Mamă, ce cald e. Da. Am aterizat, suntem bine, nu mai putem de deja de cald, dar arată totul super paradisiac aici, pentru că, vedeți, e un aeroport foarte mic. E atât de mic încât noi suntem singura aeronavă mai mare de aici. Restul de avioane sunt din astea micuțe și private. Sunt 480 de grade, Iasmin are microfon și nu se aude. Eu fac interpretarea. Sunt 480 de grade și este foarte cald. Și deci, iată, ne ajuns și în Flores. Aici e plin de flori sau de ce se numește așa Flores? Nu se știe, deci. Dar e foarte cald. Aeropuerto Internațional Mundo Maya. Deci aici am ajuns în lumea Maya. Așa se numește și aeroportul. Uite ce micuțe sunt avioanele. Ai mai văzut avioane așa micuțe? Deci alea sunt avioanele cu care se explorează pe aici jungla. Iasmin tocmai s-a dus acolo la informații, că știe, a citit că ăștia cu tuc-tucurile pe aici fac manevre, să schimbe 100 de chețari în 2 de 50, să fie pregătită pentru momentul discuțiilor cu tuc-tucăriștii. Și chiar o să documentăm, să vedem cum facem partea asta de a găsi transportul de aici, de la aeroport înspre cazare. E bine să vă arătăm toate aceste detalii care contează uneori. Ia să o vedem. Ai reușit? Nu. Deci Azi că la cafeterie. A, la cafeterie. Deci trebuie să schimbi 100 în 2 de 50 ca să nu ne ardă și la transport, Păi da, pentru că ei după aia pot zica, păi îmi pare rău, eu am înțeles că dați 50 de persoane și nu vrea. Vezi ce prevăzătoare ești? Mă filmai. Vestea zilei este că n-a găsit Iasmin să schimbe. Și deci, ia, să vedem cum merge treaba.
Gracias, señor. Gracias. Păi bun. Păi și ce facem? Noi unde mergem? Nu! Ce? Noi ce facem? Unde mergem? Nu știu bine, nu mai știu ce să facem. Păi, Luăm o după din asta. Hai să vorbim și noi la o după din asta, poate ne ia, nu? Uite, oamenii văd că au luat așa încolo. Poate... Stai, că ai grijă. Hai încolo. Ce ai vorbit cu el? Spaniola mea. Pare că sunt de aici, să știi. Mai întreabă și tu o dată. Cine e nene ăsta? Păi nene, asta este prietenul nostru astăzi. Ah, ok. Ia mai întreabă. Señor, 25 pe persoană, ok? Sí, 50. Si, Flores, nu? Flores. Si, Ok, si, si. gracias, señor. Todo bien. Am găsit o dubă din asta unde suntem noi și încă alți turiști și unde 25 pe persoană, m-am descurcat eu frumos și el așa rapid. Cuidado con el sombrero. Queremos que te lleve un buen recuerdo, pero no la cabeza. Si, si. Acum trecem podul și ajungem pe insulă. Că ai vrut să stăm pe apă și la insulă. Poftim. Ce drăguț. cerrado. Tare. Uite, au și bărci. Poate și la un pește. Uite, ia ce armată, ia uite. Soldații aici, ia uite, erau... Vorba ta aici, nu se intră așa, ia uite, ce mitraliere au, vezi? Mamă. Ay, por eso no los dejan. Șansa face că drumurile sunt închise, fiind în perioada Paștelui, și ne îndreptăm spre cazare, nu știm pe unde, dar e frumos pe aici, nu pot să Și tot șansa face că nu avem internet și acum navigăm așa. Da, exact, nu avem nici net. Mergem așa, e o insulă, acum cât putem să greșim de tare? Și e cam cald, Cam cald. dar e frumos. Cred că sunt 50 de grade, mai bine. Ne mai oprim un pic așa să ne luăm A, tu vezi chestii? Eu nu văd nimic de Da. pălăria asta. frumoasă Nu înțelegeam piațeta. de ce te-ai oprit. Frumoasă piațeta asta. Și liniștită. E oricum piațeta centrală, țin cont de cât de mică e insula pe care suntem. Frumos. Hai. Să continuăm. Și uite-te și tu la casa asta, ce drăguță e, vezi? Care? Asta. Da. Vezi ce frumos arată? Foarte tare. Am ajuns în capătul insulei deja. Căutăm intrarea la cazarea noastră. O cazare ca de obicei modestă, pe buget. Eu nici nu mai știu ce am rezervat, crede-mă. Nici nu mai știi Am nici. rezervat atât de multe chestii în ultima perioadă încât n-am nicio idee. E, Cum arată, ce... bine o fi. Nada. Peste tot pe la geamuri sunt aceste pânze mov, da? Pentru că noi acum suntem exact Stai, în hai să întrebăm sâmbătă pe nene dinaintea asta. Paștelui. Hai să Hola. întrebăm ea. Hola, señor. Señor. Hola, perdón, ¿sabes dónde está Don Zenobio Hostel? Că vorba aia, suntem pe o insulă aici, trebuie să cam știe. Deci e că înainte pe calea asta și că la un moment dat... Rect. Ok, gracias. Gracias. Deci, Tot înainte. tot înainte. După mai multe căutări am găsit, se pare, intrarea. Casa Sunset? Ah, ok. Hai că am nimerit-o. Îmi Yasmin? gustă treaba, dar am nimerit-o. Ne-am echipat mai lejer și am ieșit și noi pe stradă, pentru că, băi, oamenilor, acum sunt vreo 30 și ceva de grade, însă oamenii de pe aici ne-au anunțat că... Tu ai văzut cât de calmi erau toți oamenii când ziceam noi că e cald? Erau gen, da, dar se poate și mai cald. Da, adică ne-au anunțat că peste 2 zile vor fi 42 de grade sau ceva de genul. Și au zis că maximul e 57 Nu sau... știu, deci lor le se Ceva pare așa rău. ceva foarte natural ce se întâmplă aici. Am plecat din Guatemala City, unde era totuși mai ok, ca și temperatură, chiar ne era răcoare noaptea, azi noaptea am închis geamul că era frig. Și am ajuns aici unde, Dacă nu avem aer condiționat. dacă nu aveam aer condiționat, era o problemă reală, sincer. Deci nu suntem meteo-insensibili, nu ne plângem, căutăm și un restaurant între timp, dar e cald. Și bine că Yasmin a rezervat, mâine este și duminică, deci este exact în ziua de Paștele catolic aici. Și o să mergem să explorăm, deci mare vlog ce urmează mâine. Să mergem la ruinele maiașe, la ruinele Maya. Asta e bine cumva că nu ne ducem în zilele celelalte, unde va fi foarte cald, fiind și junglă. Și, Ai grijă aici. Ia uite, să am grijă pe șosea, că ne putem prăpădi pe aici. Și vom merge la ora 6:30 să fim acolo sau la punctul de întâlnire? La Yasmin? punctul de întâlnire. La punctul de întâlnire. Ok. Deci totuși sperăm că vom ajunge în prima parte a zilei până nu începe
să fie treaba fierbinte. Da, și deci acum vă arătăm aici cum arată lucrurile. Deci suntem aici, Iasmin, în Flores sau deja suntem, cum se numește Da, orașul? e bine, suntem în Flores. Suntem în Flores, dar asta este orașul plutitor și o să ne informăm acum când suntem la masă cu niște chestii foarte interesante referitoare la ce se întâmplă pe aici. Dar până una alta nu înțelegem ce se întâmplă cu traficul ăsta, că este mare nebunie. Am făcut prima la dreapta și deja vedem viața pe lac. Se întâmplă aici să fie cam toată lumea, toată stațiunea practic, unde îl vedem și pe domnul, să urcă pe caiace, se merge pe lac. Pare fun. Ia cum Da, e chiar e apa. fun. Aici este și o plajă pe care noi o vedeam de acolo, de sus de la noi, de unde ne uitam Mamă, în ce seară. alunecă! Era să te prăpădești, a? Da, pare Ai caldă, grijă că dar piatra în alunecă general, rău. dacă e în apă, poate fi alunecoasă, da. Și deci, Doamne, ce era socomit. ai vrut să bagi tu piciorușul și Am era vrut să fac pentru vlog show. Da, să faci show, mega show. Era să fac mare show. Și aici, uite, fii frumos să spui prosopul, frumos te aranjezi aici. E frumos așa, ai un sentiment de destul de Dar acum turistic. trebuie să o luăm prin... Să ce? Nu știu mai bine pe unde trebuie să o luăm. Ah, și aici e problema că se și inundă, nu? Dar nu înțeleg, noi trebuie să ajungem într-un loc, dar nu înțeleg cum ajungem. Mamă, deci s-a inundat acolo. Ah, deci noi trebuia, cred că să facem undeva la dreapta mai înapoi, să știi, pentru că pe aici... O luăm Sau- pe marginea asta. Da, o luăm pe marginea asta, dar nu știu cât... Deci asta e provocarea prin care... Deci fii atent, iubita, vină mai aici, că acolo e molos pe jos și alunecă. Ia vină mai încoace. Deci e cel mai bine să te urci de Nu aici. înțeleg nimic. Te voi ajuta eu. Deci asta e provocarea zilei, să ajungem la un Au! restaurant. Păi da, dar pe mine Google Maps m-a dus pe aici, că eu am Păi crezut Google că Maps trebuie nu știe că pe aici se inundă, nu vezi? Asta e problema. Și Ai vedeți, grijă. deci ăsta e trotuarul pe care trebuie să mergem și molozul prin care trebuie să trecem, pentru că efectiv s-a inundat. Iasmin zicea că a și citit ceva, de aș vrea să dublu verificăm, și anume că insula asta s-ar și scufunda un pic așa, puțin câte puțin. Sperăm că nu cât suntem noi pe aici. Da, deci uite, ăsta e modelul, să știi că oamenii merg pe dig și au făcut intrările astea. Uite, restaurantul ăsta, de exemplu, pentru a putea intra în el, Au gândit-o. da. Deci că ești, aici toată esența este să nu te pus să bei sau să faci ceva ghidușii care să te facă să fii mai amețit. Stânga e ceva, cred că se duce la vreo 2 metri adâncime din ce văd încolo. Iar pe aici, în dreapta, dacă te uiți, Iasmin, sunt Ai deja grijă pești. că mai vine un nene. Deci, și mai vine și un nene. Ok. Deci Veneția este pe psihola față de cei, să știi. Și... La ce te uiți? Vezi că petrec niște oameni pe acolo. Da, drumul la muzică, e treaba în desfășurare. Sper să nu mă împingă Da, nenea deci cam asta. asta e. Ola. Yes. Trebuie, dacă s-au adunat aici mai mulți creștini, nu, senior? Dacă s-au adunat mai mulți creștini pe aici, mai trec și plantele astea, e problemă. Acum înțelegi de ce fac oamenii ăștia bani cu bărcile pe aici? Că, cred că, și mai în capăt, apropo, dispare totul, observi? Dar nu înțeleg de ce nu se putea ajunge prin interior. Eu nu știu, dar tu ești conștientă că dacă trebuie să mergem mai în față, digul dispare. Vezi, doamna a venit direct cu șalupa la restaurant. Deci investiții făcute fără cap aici. Puteam să o luăm pe aici, uite-te și tu. Da, Google Maps-ul. Puteam să intrăm de pe stradă direct de bine. Cred că Dar era investiții vis-a-vis de făcute noi. fără cap. Deci, practic, trotuarul de aici e parte din lac. Da, și noi puteam să venim spre Hola. strada principală să intrăm pe aici. Da, a fost frumos. A fost aventura completă. Am avut ce să vă arătăm măcar. Viața de turist prin Am vrut să locurile facem inundate. dramă, știi, gen, mamă, Exact. se inundă insula. Avem și noi material pentru intro acum, știți vorba aia. Să facem drama să fie Gracias. dramă, dar nu e chiar așa de dramă. Voilà. Ok, si, Ce ai, gracias. doamna? Că dacă vrei să comanzi, te duci înăuntru. Foarte bine, super. Mamă, dar aici se tot beau vaze din astea, vezi? Eu mi-au o vază de Ce bine arată vazele astea de băuturi. Hai că ne Sandia uităm. Mint, Ne cred. uităm și de venim. Ia uitați, vine casca de petrecere. Acum, Nu știi prea cum e? merge muzica. Nu merge, da, a dispărut, dar e bine asta că nu ne distruge nouă. Ei, ia uite! S-au antărdat! S-au antărdat. Ok. Eu, acum să vedem unde se duc. Pe barcă, cu voi tineretul, ia uite. Vamos! S-au adunat micuții.
Se duc la petrecere, îi vezi? Au luat, dar sunt mai băieți, asta e treaba, că dacă mai erau și fete, poate ne-am E o fată aia roșcată. O fată, da, aia, nu. Păi numai băieți așa, nu știm ce gânduri au, așa că stăm și studiem din zare. Nu. Dacă era un grup mai mixt, ne întărăta, dar așa pare ciudată adunarea. Am decis să merg pe ceva clasic, respectiv pe o pizza, iar Iasmin a mers pe ceva și mai spectaculos. Wow, cum arată! Arată foarte bine toată mâncarea. Da, cu avocado, foarte bine arată toată mâncarea aici. Ne-am pus și un pic așa mai la adăpost când ne toropise căldura. Se pune de un apus imediat. E mai plăcut acum. Da, e mult mai plăcut acum. Și deja pe mine m-a apucat hărnicia să fac documentația pentru ce vă vom prezenta în vlogul de mâine. Wow, abia aștept să ajungem la Tikal. Fabulos și fabulos ce se întâmplă în tot acest loc. O să mă păcăm ceva și cred că o să ne retragem în curând, să ne odihnim, așa că vă mulțumim că ați fost alături de noi. Nu uitați de like, nu uitați de subscribe, deci dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, faceți! Hai că se poate. Și mai ales că ăsta este unicul mod prin care vă solicităm să ne susțineți în tot ceea ce facem noi aici, adică printr-un like, printr-un subscribe, printr-un share. Vă mulțumim tare mult! Asta ne încurajează să continuăm. Vă pupăm și ne vedem tocmai în vlogul următor. Ceau, ceau!